Până în primul război mondial, Rusia și Imperiul Otoman s-au ciocnit constant. Turcii și rușii au interacționat de secole, începând din epoca medievală timpurie. Oamenii turci au rătăcit în stepă mai bine de un mileniu. Originile lor merg până în epoca marilor hanate Göktürk, care au domnit în Siberia de Est. Dar cel mai mare capitol al istoriei lor avea să se întâmple pe vremea Imperiului Otoman. Turcii au sosit în Anatolia în secolul XI împreună cu selgiucizii și au luptat împotriva Imperiului Roman de răsărit, aflat pe moarte. La sfârșitul secolului XIII, triburile turcești din regiune s-au unit sub steagul grupării otomane și au luat Constantinopolul în 1453, punând definitiv capăt a peste 2 milenii de istorie romană. Imperiul Otoman a controlat trecerile dintre Marea Neagră și Mediterana din acel moment. Pentru Rusia, acest lucru a coincis cu sfârșitul stăpânirii mongole. Sub steagul prinților Moscovei, principatele ruse au pus capăt secolelor de dominație a hoardei de aur mongole. A urmat o epocă a cuceririi în toate direcțiile pentru a obține mai multe granițe naturale și acces la mare. După căderea Constantinopolului, conducătorii otomani s-au concentrat în principal pe întărirea stăpânirii lor asupra Balcanilor și a Mării Egee. Cei 30 de ani care au urmat au fost marcați de campanii împotriva puterilor creștine din regiune precum Serbia, Ungaria și Veneția. Până în 1480, dominația turcească asupra Mării Egee era completă, iar sultanii și-au îndreptat privirea către Europa Centrală și Orientul Mijlociu. Otomanii i-au copleșit pe conducătorii mameluci ai Egiptului în 1517 și au devenit puterea predominantă în lumea musulmană. În 1520, sultanul Suleiman Magnificul a urcat pe tron și s-a extins în Europa, luând Belgradul în 1521, conducând astfel asupra tuturor creștinilor ortodoxi care trăiesc în sud-estul Europei. Din acel moment, Imperiul Turc s-a extins mai spre nord, câștigând hegemonie asupra tătarilor din Crimea și ajungând la zidurile Vienei habsburgice. Pe măsură ce musulmanii proliferau prin Balcani, la Moscova a apărut un nou centru al ortodoxiei. Prinții s-au desprins de dominația mongolă în anii 1480. Pe vremea lui Ivan al IV-lea, Moscova a reușit să unească toate principatele ruse sub steagul său. Stăpânirea lui Ivan a permis Rusiei să se extindă dincolo de munții Urali în Kazan și Astrahan și spre Marea Baltică. Al IV-lea a fost marcat de o brutalitate deosebită față de oricine îi stătea în cale. Cruzimea lui n-a cruțat pe nimeni. Musulmanii, catolicii și chiar și colegii creștini ortodoxi au fost supuși la ucideri masive, deportări și masacre. Pe măsură ce populațiile turcești din Kazan și Astrahan au fugit din casele lor, refugiindu-se în Caucaz și Anatolia, Constantinopolul a fost mai interesat de întâmplările din nord. Primul conflict a izbucnit între 1568 și 1570, s-a încheiat cu o victorie neașteptată a Rusiei, care a oprit influența otomană asupra regiunii dintre râul Don și Volga. Acesta a fost punctul de plecare al unei rivalități de secole. Un stat vasal tătar al sultanului a avut o istorie lungă de hărțuire a țaratului rus. Conduși de Deviet Girei Khan, tătarii au fost opriți la doar 50 de kilometri sud de Moscova, în bătălia de la Molodi din 1572. Acest eveniment avea să dea tonul secolului următor, întrucât rușii și otomanii s-au hărțuit reciproc pentru dominația în Ucraina prin vasalii lor locali. În timpul secolului XVII, Rusia și Imperiul Otoman au acaparat progresiv posesiunile poloneze din Ucraina modernă. În 1667, Moscova a cucerit numeroase orașe precum Kiev și Smolensk
și a câștigat poziții cheie pe râul Nipru. Doar un deceniu mai târziu, otomanii au luat sudul și centrul Ucrainei din Commonwealth-ul polono-lituanian. Un stat semi-autonom al mai multor căpetenii de cazaci ucraineni, a zăbovit între cele două mari puteri. Această confederație era mai apropiată de ruși prin credință, dar era legată prin relații comerciale puternice de otomani prin Crimea. Astfel, Ucraina a devenit terenul perfect pentru un joc de influență între cele două puteri. Din 1676 până în 1681, Moscova și Constantinopolul au jucat un joc de șah sângeros în Ucraina, care a dus la confruntări directe în unele ocazii. Aceste războaie s-au încheiat în cele din urmă prin tratatul de la Bakhchisarai, care a instituit Niprul ca graniță naturală între teritoriile controlate de Rusia și otomani, în timp ce stepa ucraineană a fost menținută ca un teritoriu neutru între cele două puteri. Cu toate acestea, acest armistițiu s-a încheiat când un nou țar rus a ajuns la putere. Și doi, Petru I, în vârstă de 10 ani, a urcat pe tronul Rusiei. Tânărul băiat va deveni unul dintre cei mai venerați conducători ai Rusiei și va moderniza puternic țara. Ostilitățile dintre ruși și otomani au fost reluate încă din 1686. Moscova s-a alăturat Austriei, Poloniei și Veneției într-o coaliție împotriva sultanului. Cu toate acestea, participarea țarului va fi redusă la minimum, deoarece acesta se confrunta cu alte probleme acasă. Până în 1699, Rusia a semnat un tratat de pace cu otomanii, care le-a acordat rușilor cetatea Azov. Pace în sud, din nord a apărut o nouă amenințare. Imperiul suedez, condus de tânărul rege Carol al XII-lea, care a declarat război Danemarcei, Poloniei și Rusiei, în ceea ce este cunoscut astăzi drept Marele Război Nordic. Suedezii au câștigat mai multe bătălii și i-au forțat pe danezi și polonezii să îngenuncheze. Cu toate acestea, Petru I a rezistat și a cucerit o bucată vitală a teritoriului suedez de pe Marea Baltică, unde și-a stabilit noua capitală, Sankt Petersburg. Între timp, o mare armată condusă de însuși Carol al XII-lea a fost prinsă în Ucraina și a fost învinsă în bătălia de la Poltava din 1709. Monarhul suedez a fost forțat să fugă și să se refugieze în Imperiul Otoman, convinzându-l pe sultanul Ahmed al III-lea să declare război Rusiei în 1710. Turcii au învins recâștigat cetatea Azov. Au urmat, Petru I a învins decisiv pe Carol, câștigându-și epitetul Marele. În anii următori, Rusia și otomanii au ocupat mari părți ale teritoriului persan din Caucaz. Din anii 1730 până la sfârșitul secolului XVIII, rușii și otomanii au purtat 3 războaie pentru dominarea stepei de sud a Ucrainei și a peninsulei Crimea. Pentru ruși, scopul principal a fost să obțină controlul total asupra râului Nipru, să-i anexeze total pe cazacii din Zaporojii și să obțină acces la Marea Neagră. A fost începutul politicii de expansiune spre sud, al cărei scop era să acorde Rusiei acces la apele fierbinți, o politică care este și astăzi relevantă în geopolitica rusă. Primul conflict s-a datorat oficial răidurilor tătarilor din Crimea, asupra cazacilor din Zaporojii, din sudul Ucrainei. Deoarece primii erau vasali ai otomanilor, Constantinopolul a fost considerat responsabil de Sankt Petersburg pentru incidentele continue la graniță. În 1945, Rusia a mers cu succes spre sud cu ajutorul Austriei. Totuși, această confruntare s-a încheiat cu o victorie otomană în Balcani și un impas la Marea Neagră.
În 1739, Viena a trebuit să cedeze sultanului teritorii importante, în timp ce Rusia abia a reușit să recâștige cetatea Azov. Imperiul Otoman a impus o blocadă strictă comercianților ruși în anii următori. Sankt Petersburg a răspuns lansând diverse raiduri în teritoriul otoman prin vasalii lor ucraineni. În 1764, sub conducerea proaspăt încoronatei Ecaterina a II-a, Rusia i-a anexat pe cazacii din Zaporoșii. Se pregătește un nou război care avea să schimbe siguranța dintre cele două puteri. Clarificat ambițiile de îndată ce a urcat pe tron dorind ca Rusia să cucerească țărmul de nord al Mării Negre. Sultanul otoman, Mustafa al III-lea, avea la rândul lui ambiții proprii în Ucraina. În 1768, Constantinopolul a sprijinit în mod deschis o insurecție antiruse în Commonwealth-ul polono-lituanian. Au urmat o serie de incidente majore la granița dintre turci și Sankt Petersburg. Până în septembrie, sultanul a declarat oficial război Rusiei și a urmat un conflict de 6 ani. Valul părea să îi favorizeze pe otomani. Imperiul turc avea o armată mai mare și domina mările. Cu toate acestea, Ecaterina a II-a a fost abilă și a reușit să izoleze opoziția poloneză a Confederației. Amiralul Alexei Orlov și generalul Alexander Suvorov au provocat înfrângeri neașteptate și dezastruoase forțelor otomane. Până în 1774, forțele navale și terestre turcești au fost total anihilate, iar revoltele susținute de ruși au afectat aproape fiecare colț al tărâmului sultanului. Acest război a permis Rusiei să obțină acces la Marea Neagră și stăpânirea asupra Crimeei, ceea ce a afectat reputația armatei otomane. Câțiva ani mai târziu, o coaliție austriacă și rusă a continuat să macine și mai mult Imperiul Turc, iar până în 1791, Rusia deținea controlul deplin asupra țărmului de nord al Mării Negre și al Caucazului de Nord. La începutul noului secol, rușii și otomanii păreau să fi lăsat pentru scurt timp diferențele deoparte, în timp ce s-au confruntat cu puterea armatelor napoleoniene franceze. Cu toate acestea, încă din 1806, Sankt Petersburg și Constantinopol s-au amenințat din nou unul pe altul. Acest conflict s-ar fi putut termina cu un dezastru pentru ruși dacă nu ar fi fost o campanie decisivă condusă de feldmareșalul Kutuzov în 1811. Turcii au fost nevoiți să admită hegemonia rusă asupra Basarabiei. 10 ani mai târziu, Grecia s-a ridicat împotriva sultanului. O coaliție internațională condusă de Marea Britanie, Franța și Rusia a constrâns Constantinopolul să recunoască independența Greciei. În urma acestui conflict, Rusia a obținut acces la coasta Mării Negre și a devenit protectorul creștinilor care trăiau în Imperiul Otoman. Dominația rusă asupra Orientului a dus la un monopol asupra exporturilor de cereale, extrem de necesar în Occident. Acest lucru a determinat Franța și Marea Britanie să se alăture otomanilor în timpul războiului Crimeei. În timpul acestui conflict, Rusia a fost împinsă din zona Dunării și prinsă în Crimea. Constantinopolul a reușit să recâștige unele dintre teritoriile pierdute din Balcani și Caucaz. Dar amenințarea rusă încă se profila asupra Imperiului Otoman în declin. Pentru a salva Imperiul de la declin, sultanii Abdulaziz, Murad al V-lea și Abdul Hamid au susținut industrializarea și reformele armatei. De asemenea, au permis apariția unei noi forme de naționalism, care a dus la o puternică discriminare față de populațiile non-turce. În anii 1870, Balcanii s-au răsculat. În 1876, Rusia a intervenit de partea rebelilor și a zdrobit fiecare forță otomană.
În câteva luni, armatele țarului se aflau în fața Constantinopolului. Doar amenințarea unei intervenții britanice a împiedicat Sankt Petersburg să dea lovitura ucigașă. Consecințele acestui conflict au fost independența Muntenegrului, României și Bulgariei și darea Ciprului Marii Britanii. Simțindu-se trădat de Londra, sultanul s-a întors spre Germania. Începuse ultima etapă a rivalității ruso-otomane. Pe măsură ce ambițiile Rusiei în Balcani au devenit clare, Imperiul Otoman și-a găsit aliați solizi în Germania și Austro-Ungaria. Constantinopolul era foarte conștient de agendele franceze și britanice din Africa de Nord și Orientul Mijlociu. În anii 1900, Algeria și Tunisia erau deja în mâinile francezilor. Libia era independentă în totalitate, cu excepția numelui, iar britanicii erau parlamentarii fără nume din Egipt, în ciuda dominației nominale otomane. În plus, peninsula arabică, Irakul și Levantul erau în pragul unei rebeliuni deschise, deoarece populațiile locale nu aveau încredere în comportamentele naționaliste ale guvernelor centrale. De cealaltă parte a Mării Negre, Rusia se afla pe un curs de coliziune directă cu Austro-Ungaria peste Balcani. În plus, țarul Nicolae al II-lea dorea să se extindă în Caucaz și să obțină propria sa bucată din Orientul Mijlociu. Cu toate acestea, puterea deținută de Romanov era din ce în ce mai slabă în urma războiului ruso-japonez din 1905 și a Revoluției care a urmat. În iunie 1414, arhiducele austriac Franz Ferdinand a fost asasinat de un naționalist sârb. Ceea ce a urmat a fost o avalanșă de acțiuni ce au făcut ca Viena să declare război Belgradului, Rusia Austro-Ungariei, Berlinul, la Sankt Petersburg, iar Franța Germaniei. Până în octombrie, febra războiului a ajuns în Imperiul Otoman, care la rândul său a declarat război Antantei. În anii care au urmat, rușii au condus o campanie de succes în Caucaz, avansând până în estul Anatoliei și ocupând Erzurum. Potrivit acordurilor Sazanov-Paleologe și de la Constantinopol semnate în 1915 și 1916, Sankt Petersburg era aproape de a obține cel mai mare premiu, și anume Constantinopolul, precum și controlul total asupra Caucazului. Dar istoria urma să ofere încă o întorsătură. În februarie 1917, o revoluție a înlăturat stăpânirea țaristă în Rusia. Din acel moment, armatele ruse au fost învinse pe fiecare front. În Anatolia, armatele otomane au recâștigat pământurile pierdute până în Caucazul de Sud. În plus, Rusia a primit încă o lovitură din partea Revoluției din octombrie, care i-a dus pe bolșevici la putere, conduși fiind de Vladimir Lenin. În martie 1918, Rusia a semnat tratatul de pace de la Brest-Litovsk cu puterile centrale și a cedat numeroase teritorii. Imperiul Otoman a obținut câștiguri importante în Caucazul de Sud, dar nu s-a bucurat de ele mult timp. În octombrie 1918, armatele turcești au fost înfrânte total de aliați, iar până pe data de 31, Imperiul Otoman a semnat armistițiul de la Mudros. În august 1920, Imperiul a fost supus tratatului de la Sevres, care a împărțit teritoriile otomane rămase între Franța, Marea Britanie, Italia, Grecia și Armenia. Cu toate acestea, naționaliștii turci, conduși de Mustafa Kemal Atatürk, s-au opus acestui acord și au declarat înființarea Republicii Independente a Turciei și au împins toate armatele străine afară din țară. În urma înfrângerii sale, Rusia a intrat într-un război civil sângeros care s-a încheiat cu apariția Uniunii Republicilor Sovietice Socialiste, prescurtat URSS. În următoarele câteva decenii, URSS și Turcia s-au aflat în părți opuse ale războiului rece. Ankara a ajuns până la a găzdui rachete americane în anii 1950. Cu toate acestea,
cele două națiuni nu au ajuns niciodată la o confruntare directă. În zilele noastre, Rusia și Turcia se bucură de o relație oarecum amicală. Președintele Putin a fost primul lider mondial care l-a sprijinit pe președintele Recep Tayyip Erdogan în timpul tentativei eșuate de lovitură de stat din 2016. Cu toate acestea, Moscova și Ankara se află pe părți opuse în mai multe chestiuni geopolitice și economice, iar rivalitatea lor ar putea fi reaprinsă în orice moment.